porni luceafărul. Creșteau în cer a lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt, rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea din tâi, cum izvorau lumine. Cum izvorând îl înconjur ca niște măr de-a notul, el zboară, gând purtat de dor, până piere totul, totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochii spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemenea uitării celei oarbe. De greul negrei vecnicii, părinte, mă dezleag și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soartă, căci tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. Răiam al nemuririi nimb și focul din privire, și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos, și din repaus m-am născut. Mi-e sete de repaus. Hiperiu, ce din genuni răsai contreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asamne, dar piară oamenii cu toți, s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșarte idealuri. Când valuri află un mormânt, răsar din urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc, și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer s-aprinde iarăși soare, părând pe veci ar sări, din urmă moartea-i paște. Căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu din tâi să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate pământul lung și marea în larg. Dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mor? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă.
loculi menit din cer hyperion sentuarse, si can ziua cedeier lumina sorevarse. Că ci este sar n-asfințit, și noapte o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă, și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri, sub șirul lung de mândri tei, ședeau doi tineri singuri. Lasă-mi capul meu pe sân, iubito, să se culce. Sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farmecul luminii reci, gândirile străbatem, răvarse liniște de veci, pe noaptea mea de patimi. Și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Hyperion vedea de sus uimirea în a lor față. Abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brață. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe creștetele a doi copii. Cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele îi încrede. Cobor în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codru, și în gând, norocul luminează. El tremură ca în alte dăți, în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca în trecut, în măr, din tot înalt. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă oi fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strânt, norocul vă petrece, ci eu, în lumea mea, mă simt nemuritor.